I-am fost extrem de onorată să fac parte din guvern și că am fost ministru. Mie și colega mea cu care m-am antrenat foarte mulți ani în forul meu în Franța, Roxana Mărăcineanu, care este ministru sportului în... Și o coincidență foarte frumoasă, chiar zice, vorbeam cu Roxana când a fost în România acum ceva timp, că ce coincidență să ne antrenăm împreună, să câștigăm în același timp Olimpiada, ca după aceea să fim și miniștri, adică o coincidență foarte frumoasă. Sunt piedici politice în dezvoltarea sportului în România? Cred că sunt prea mult orgolii în sportul românesc decât piedici. Cred că piedicile suntem noi. Suntem foarte orgolioși, suntem oameni cu o personalitate foarte puternică, credem că numai noi cunoaștem în detaliu totul și cred că cea mai mare piedică suntem noi și nu politicul. Noi trebuie să, adică vocea noastră a oamenilor de sport, a campionilor, este una foarte puternică. Eu cred că trebuie să fim mult mai uniți și să ne alegem liderul adevărat pe care să-l urmăm și cu care să trecem munții. Din păcate, în anturajul nostru al oamenilor de sport, sunt acești intruși numiți politic, care n-au alt target decât să dezbină și să conducă. Iar astăzi lumea sportului este foarte dezbinată. Ne place sau nu ne place, este foarte dezbinată și ne conduc niște oameni în umbră care n-au niciun fel de scrupule. Regreți perioada în care ai făcut cumva politică și te întreb asta pentru că în România politica vine cumva însoțită de ură, sportul vine însoțit de aplauze în schimb. Nu regret absolut nimic. Am învățat foarte multe lucruri, cu toate că asta este o foarte mare greșeală să spui că ai ajuns într-o anumită funcție și înveți. Nu, am învățat ce înseamnă cu adevărat caracterul unui om. Când se spune da, înseamnă nu în politică, să știți. Când se spune da, să fii sigur că este nu. Și când spune nu, poți să crezi că s-ar putea întâmpla ceva. Nu se poate face nimic fără politică. Depinde, sau domeniul sportului depinde în proporții covârșitoare de domeniul politicului. În ultimii 20 de ani încă n-am întâlnit acel guvern care să spună că acest domeniu este foarte important. S-ar putea să fie la un moment dat. Dar nu, deocamdată doar auzim doar, nu știu, lozinci? Să le spunem.